tare dă. A sărit... Great first slap. A dus-o foarte... Da, este cel de-al treilea meci pentru cei care ați intrat puțin mai târziu în live. Decent return. Not quite as impactful as the first. Și totuși revedem concluzia de-a lungul timpului Cred că care... la fel de neclintit. Dude, his head almost spun round. Da. Și nu... Zic este că el are, Simeon are și un dezavantaj, faptul că e mai mic, da, E mai și nu scurt. mai scurt și este foarte greu să vină să ajungă să dea palma foarte Să lovească puternică. peste masă, da. Da. Oh, man! Au! L-a mișcat cu tot cu masă și acuză că l-a lovit pe gât Florentin. There's a big size difference between these two gents Să as vedem well. reluările, o să Eu nu vedem am reluările văzut-o pe pentru că ne vor ajuta colegii Nu am- noștri He de definitely regie felt that să one. dovedim dacă a fost sau He's nu saying it așa. were a little bit low, but Putem vedea poziția corpului, We're back. respectiv mâna la Place your Florentin bets. se regăsește la 90 de grade, fapt pentru care oh, man! acum a treia, S-a da. simțit-o. E normal. E și This one is normal. absolutely brutal. Încă două lovituri atât de puternice. RXF slap Îmi place fighting. acest meci lui Simeon pentru a executa lovitura cât mai corect. Wow! A fost plină de data aceasta, deci chiar Dude, he's s-a- feeling that. Wow! s-a văzut L-a pe drept că nu zrucinat l-a rău de respectat. tot, este șocat și el și nu-i vine Two să creadă absolute că are un warriors. adversar atât de puternic. Meci puternic, bravo. Yo, Edwin, thank you for the follow. De așteptare e groaznic. Da. A dus-o foarte bine. Și palma lui Florentin Tincu a intrat cu sticul. Sunt șanse ca meciul aici să se oprească, părerea mea. A avut timp să se și odinească. Oh, man. Se pare că nu. Se pare că He just tried shaking it off. Dar nu se lasă nici Florentin. Cred că Look at his înseamnă hair. foarte mult o altă Perfect. participare într-o altă Getting echipă. slapped like that and the man still got perfect hair. Oh, man! Hai să da palmă. O să fie. De Dude, ureche, a fost Valabil, nu contează, se mai întâmplă, de-aia e vată. Hai să this vedem one is acum. hard to watch. Iar Se acum pare că se resimte, se resimte, dar durerii în zona gâtului. eu am impresia bine. Nu văd bine pentru că It's firing straight back. e incredibil. duce în ultimul... Incredibil. You would not want to get slapped by either of these E two ok, men. a și spus sunt ok. Look at him smiling, man. Nu e No, no, no. emoționat. Oh, bro! Come on! L-am văzut pe... I'm getting tense watching this. Amețit, A fost amețit, deloc pe gât amețit, sau nu e ceva. confortabil deloc. Nu, a fost chiar foarte bine palma. Yo, Denny, Ricardo, Ramirez, thank you for the follow. Domnul Sam Hope you're keeping a well fost tonight, man. cu putere. Până acum. Oh. Deci trebuia să ne dea nouă pudră aici, că am transpirat. Wow! Oh, man, I'm... Și Wow, totuși nu e mișcă. neclintit. Nu Incredibil. mișcă, nu mișcă. You can feel it through the screen, man. Simion, Eu aici cred spectacol. că câștigi și pierzătorul, cred că va primi. How many rounds are they doing? Pentru că chiar merită, părerea mea. Wow! In the ear? Cu Florentin, cum că Nu acest cred meci că nu se aștepta i-a Versus sfârșit. să aibă un adversar atât He's de dialed puternic in. în față. Lovește odată, i-a spus, ceva de genul ăsta. Oh! Wow! Nu-mi vine Wow. să cred. De neclintit. De neclintit. Deci, Comșa Simion prezintă câteva nemulțumiri. Jeez. și, l-a întrebat domnul antrenor Sandro I mean, I can't translate the language that they're speaking, but I heard them say, wow. I agree. Tocmai de aceea și fost ales, pentru că le aduce la cunoștință de fiecare dată poziția picioarelor, locul unde trebuie această palmă dată. Wow! There's not enough money in the world. Not enough money in the world to do this, man, in my opinion. cred că Mike a și pierdut. A pierdut. Hai. Dați-i drumul. Runda a noua, da, eu nu vreau să vă dau informația greșită, cu siguranță nici colegii din platou. Lovește acum timp cu Florentin, runda a noua. Știi ce se întâmplă? În momentul când încasezi, Mă întreb câte bani a luat până în prezent Comșa Simion. I don't think there's Mersi. any number of rounds. Oh, mate. wow! Covered in flour. La cum se prezintă, așa vă întreb, considerați că va ceda Florentin sau
These two are absolute tanks. Mergem mai departe. Tu Nu mai deja se știu ce să bine mai zic. depășește și pe noi, cu siguranță și ca Slepul este, a fost Hai, în hai, hai, pariuri gata, sau poziție. pariuri. Da, este pus la pariu. Se poate vanșa. are și palma mare Florentin, dacă ne uităm. A 10-a palmă dată de What chin he's got on him. Palme că n-a vrut să renunțe trecând la 10. Așa. Firing straight back. Oh, he's feeling it now. Ce vedem noi, dar e dureros ce simți. Is it going to be a knockout? Oh, Vreau să zic man! că și... Mamă! Oh, I feel it for him, man. Trecem deja Yo, la Jesus ultimul Rodriguez, I appreciate the follow. Hope you're keeping well tonight, pe brother. YouTube, pe site-ul oficial rxf.ro. Urmează Daniel Drugă, cel care a fost câștigător în ediția 1 a RXF Slap, așa că, dragilor, trebuie să rămâneți alături de noi până la final. Mulțumim sponsorul principal Las Vegas și vă reamintesc să dați subscribe și Can't take clopoțel. your eyes off this. Versus Pregătește care lovește palma. Who's gonna win Da? this? Nu, 11 este, nu? El a fost finalist la concursul trecut. Wow, incredibil cum le duce. Nah, mi se he pare didn't move că his face nu then. vrea să Că se nici vadă n-a și la fost They're saying that he ducked into it. I didn't see him move. poate încheia. Da. Oh, he's feeling it. It's crumbling. Oh, a fost Is exact he going pe- to call it? How long is this one going on for, man? Ne... Oh, it's, dude, Ce mai Dude! răvășit. it's still going. Aceste palme nu este competiție. Wow! Wow, se pare că acuză o durere la nas, îl doare Oh, nasul. just call it, Nu dau man. seama ce se întâmplă. Was he broken his nose? Domnul Stavru l-a întrebat dacă mai merge. Palme acumulate, nu prea mai Să vedem Go pe această replay. reluare. Deci a fost peste față, nu a fost peste nas. Mai continui? Uite, atât. Oh, I don't want to continue. We've got our winner. What a crazy one. Bravo, bună vorbă, Sebi. Este Wow. That one went on and on and on. Let me know what you thought of that in the comments, guys. If you want to see more reaction videos, hit that follow button. If you can like, if you can share, I massively appreciate it. Till I next see you guys, you know what it is. Stay savage! Laura,